From the military? Oh my god. So the military wanted you to kill some... No, not from military. The military hired me to kill somebody. Militarilor angajat? Yes, The military hired you? Yep, apparently I'm the best assassin on the server. They hired you to kill some... Who? What? L-au angajat militarii să omoare pe cineva? I can kill that person right now. Oh my... What? Ok, trezește-l. Trezește-l, boys, repede! What? Să-l ia că de aer, boys! Oh, no! Nu! Nu, boys, o leșinat! Are nevoie de sânge! Oh my god, boys! I'm gonna go distract them! Nu trebuie să salvăm viața, boys! O să mergem! Oh my god! Oh my god! Boys, în omul ăsta am cea mai mare încredere posibilă, așa că hai să mergem!